Bună seara tuturor! Avem și azi la dispoziție următoarele 40 de minute, timp suficient pentru a vă prezenta două subiecte de actualitate. În prima parte a ediției de azi vom sta de vorbă cu managerul Spitalului Județean de Urgență Bistrița, așa cum de altfel am stabilit în urmă cu puțin timp, pentru a afla detalii legate de proiectele pe care le are în desfășurare prin instituția pe care o conduce. Vom intra apoi în legătura telefonică directă cu Virgil Ianțu, vedete TVR, cu care veți avea ocazia să vă întâlniți mâine la ora 17 la Cluj-Napoca și nu doar să vă întâlniți, ci să și participați la preselecția pentru emisiunea Câștigă România, emisiunea aflată la al doilea sezon pe TVR2 și a cărei gazdă este celebrul și îndrăgitul om de televiziune, Virgil Ianțu. În partea a doua emisiunii de azi aflăm de la directorul Operei Naționale Române din Cluj ce ne pregătesc artiștii operei noua stagiune, care va debuta în acest final de săptămână cu un spectacol în aer liber. Așadar, acestea sunt propunerile noastre pentru voi cei care ne urmăriți la această oră și începem cu un clip de prezentare a Spitalului Județean de Urgență Bistrița, primul subiect pe care vi-l propunem astăzi. Alături de mine în platoul emisiunii este domnul Gabriel Lazani, managerul Spitalului Județean de Urgență Bistrița. Bună seara! Bună seara! Sunteți mândru de ce am văzut noi în imagini? Foarte mândru. Sunt niște proiecte care am participat la ele din faza de început și acum ele sunt funcționale, sunt utilizate și în prezent în blocul operator care tocmai l-ați văzut. Este vorba de blocul operator centralizat al Spitalului Județean de Urgență Bistrița. Se fac aproximativ 500 de intervenții chirurgicale lunare. Domnule Lazani, când au avut loc aceste investiții? Văd că sunt funcționale, deja sunt în circuit, cum ar veni. Am făcut în ultimii ani, eu din luna iulie sunt manager interimar al Spitalului Județean, dar proiectele au început mai de mult. Și în această perioadă eu am lucrat la Spitalul Județean. Din 2007 sunt director administrativ al spitalului. Deci știați ce se întâmplă oricum în instituție. Da, tot ce se întâmplă în instituție sunt proiecte pe care le-am început în echipă. Pentru că vă dați seama, nicio realizare de genul ăsta nu poate fi făcută și atribuită unui singur om. Deci, sunt proiecte care le-am făcut în colaborare cu Ministerul, în colaborare cu Banca Mondială, în colaborare cu Consiliul Județean Bistrița-Năsăud, în colaborare cu Ministerul Dezvoltării Regionale. Deci, am atras fonduri din tot ce am putut atrage. Tot ce ați putut atrage. Știu că acum aveți la dispoziție fonduri din partea guvernului, fonduri europene foarte importante și știu că ați mai găsit o variantă prin care să colaborați cu străinii. Da, în 2007 am depus o solicitare de finanțare la ambasada Elveției și am reușit să atragem niște fonduri de contrapartidă. Am primit 990.000 de franci elvețieni, aproximativ 730.000 de euro, cu care am reușit să facem reabilitarea termică a spitalului. În
cadrul acestei reabilitări, a intrat de la izolarea spitalului, izolarea termică, schimbarea cazanelor din centrala termică, toate rețelele, circuitele de apă și un lucru pe care au insistat foarte mult elvețienii, am pus robinet cu fotocelulă la absolut fiecare chiuvetă. Un lucru care la început ne-a mirat, dar în timp s-a dovedit extraordinar, pentru că după prima lună de utilizare am realizat o economie de aproximativ 30% la consumul de apă, ceea ce cuantificat în bani undeva la între 6 și 8 mii de lei. Probabil au costat mai mult acei robineți la cumpărare, dar și-au eficientizat oarecum existența. Da, categoric. Ei s-au amortizat în primele două luni de utilizare. Cât de important e ca manager al unei astfel de instituții să fii racordat la toate informațiile, la toate variantele pe care ai putea să le abordezi pentru a atrage fonduri? Deci un spital public și un spital privat, dar în special vorbim acum de spitale publice, nu pot exista fără surse de finanțare. Și în afară de sursele care le avem din contractul cu Casa Județeană de Asigurări de Sănătate, care ne asigură funcționarea de zi cu zi, încercăm pe proiectele de investiții să atragem fonduri din tot felul de surse. Având în vedere că noi, în prezent, suntem subordonați Consiliului Județean, el fiind ordonatorul nostru principal de credite, pe fonduri europene nu putem accesa direct aceste proiecte. Le accesăm prin Consiliul Județean, care are o echipă bună, are o echipă puternică, coordonată de președintele Consiliului Județean, de domnul Emil Radu Moldovan, care este o persoană foarte implicată și oferă tot sprijinul de care are nevoie sănătatea din Bistrița Năsăud. Ceea ce a zăzut blocul la operator, a început construcția lui când a preluat mandatul în anul 2012 pe fonduri proprii ale Consiliului Județean. Iar când am avut inaugurarea unui proiect care l-am realizat pe Banca Mondială în 2014, au fost invitați premierul de atunci, domnul Victor Ponta, și ministrul sănătății, Nicolae Bănicioiu, și vicepremierul, care atunci era domnul Dragnea. Și văzând construcția, am făcut două etaje pe spital, deci am făcut o supraetajare de 1500 de metri pătrați pe fiecare nivel, în total 3000 de metri pătrați. Au văzut o zonă deschisă cu un potențial fantastic și a zis, dacă voi terminați de ridicat construcția, noi vă finanțăm tot interiorul. Ceea ce ați văzut este rezultatul final a colaborării dintre Guvern, Consiliul Județean și oamenii pe care vi-am spus. Eu zic că e important și cine știe să ceară, adică omul preocupat de ceea ce se întâmplă în instituția spitalicească, nu vine oricine să-ți dea așa de la sine, trebuie și cineva să știe să prezinte nevoile și după aceea să se lege toate lucrurile acestea. Probabil de la dumneavoastră a pornit cea mai importantă sursă de informații. Este foarte important să știi să ceri, să știi cum să ceri și să știi cât să ceri. Vă dați seama că dacă mergi la guvern cu o listă de 40 de solicitări, să uită la ea. Deci trebuie să știi să-ți faci prioritățile. Și dacă te duci cu un proiect cu maxim două solicitări, altfel să uită pe lista ta și spune că totuși vrei să faci ceva. Bun. Din imagine arată bine spitalul. Știm că am vorbit în urmă cu aproximativ o săptămână despre acea secție pe care ați reușit să o renovați în timp record. Pe parcursul unui weekend, pe parcursul unui final de săptămână, ați reușit să transformați secția de dializă într-o secție mai primitoare și mai actuală, să spunem așa, din punct de vedere al aspectului. Da, deci îmi vine să râd când mă gândesc cum a pornit toată treaba. A venit de la o interpelare făcută de unul dintre pacienți pe Facebook, președintelui Consiliului Județean, care mi-a transmis solicitarea pacientului și era spus, o plângere legată de felul în care arată acea secție? Felul cum arată și că de ce secția de dializă e singura secție care nu este reabilitată din spital.
Și i-am spus atunci președintelui Consiliului Județean că este o secție unde nu putem întrerupe activitatea mai mult de 3 zile, având în vedere că toți pacienții, viața lor depinde de procedura de hemofiltrare și ei fac aproximativ în medie 3 ședințe săptămânal. Și atunci, în timpul finalului de săptămână, în weekend-uri, se oprește activitatea. Da, sâmbăta și duminica activitatea la spital, la secția de hemodializă, este oprită. I-am spus atunci că mă voi gândi la o soluție, o accept ca pe o provocare și o să îi dau un răspuns. Bun, s-a întâmplat. În 2 zile jumătate, să spunem așa, da, după ce ați încheiat vineri programul în secția de dializă, ați pornit motoarele. S-a transformat, am prezentat și noi atunci când am intrat în legătură telefonică cu dumneavoastră. Și luni, de luni, oamenii au putut să se prezinte, da, din nou la dializă. Da, vineri la ora 14 au început lucrările. Când am terminat ședința, lucrările au început cu evacuarea paturilor, mobilierului și tot asta. Pe aia, în forță, iar la ora 7 dimineața, totul era pregătit pentru începerea ședințelor de dializă. Lucrările, așa cum au fost programate, s-au terminat la ora 3 dimineața. De la 3 dimineața până la ora 7 s-a făcut curățenie și dezinfecția aparaturii. Bun. Ce urmează? Ce proiecte mai aveți? Ce planuri mai aveți? Cel mai mare proiect care vrem acum să îl demarăm este proiectul de extindere a unității de primire a urgențelor și construcția unui heliport pe terasa superioară. Primul pas a fost deja făcut. Am fost nominalizați în hotărârea de guvern ca unitate eligibilă pe axa prioritară 8, domeniul de intervenție 2 și sesiunea de depunere a proiectelor va fi deschisă în data de 18 octombrie. Eu sper că până la finalul lunii octombrie să fim pregătiți cu un proiect care să ne facă cinste. Eu am o întrebare la dumneavoastră. Văd că se poate. V-ați dat interesul, ați bătut la toate ușile la care era nevoie pentru a primi bani, spitalul arată bine, cum stați cu specialiștii? Bistrița nu e Cluj, nu e centru medical. Nu este centru medical, dar să știți că pentru medici, vedeți că avem foarte mulți medici care părăsesc țara. Nu pentru toți principala condiție este cea financiară. De multe ori, pentru medici este foarte important să aibă unde, cum și în ce condiții să lucreze. Noi le putem oferi acum condiții pe care foarte multe unități din vest nu le au și asta s-a văzut în solicitările medicilor de a veni la spitalul din Bistrița. În ultimul an am avut 42 de medici care au venit la Bistrița. În continuare am solicitări foarte multe de la București, Cluj și Târgu Mureș care vor să vină medici să lucreze la Bistrița. Deci nu ar fi o problemă existența forței de muncă. O să vedem cum ne extindem activitatea. Noi să depindem și de niște legi financiare, trebuie să le încadrăm în buget. Negociem cu casa de asigurări să ne mai crească valoarea contractului. Deci încercăm... Să vă mai deblocheze niște posturi. Posturile nu sunt blocate în sănătate. Putem, pentru că noi avem un normativ pe care trebuie să funcționăm, care e calculat la numărul de paturi a spitalului. Și în intervalul ăla putem să ne facem angajări. Ați făcut modernizări. Sunteți în continuare deschiși la feedback-ul din partea oamenilor. Iată, modernizarea secției de dializă în urma unei sugestii, unei rugămiți din partea unui pacient. Da, suntem foarte, foarte deschiși la... Deci, noi vrem acum să încercăm o schimbare de mentalitate în sistemul public de sănătate. Este mare nevoie și cred că acum ar fi momentul. Schimbarea de mentalitate trebuie să vină atât din partea pacienților, cât și din partea personalului medical. Deci adevărul, ce vedeți în presă și ce se dă în media, e undeva la mijloc. Deci, dar trebuie să învățăm, să ne comportăm civilizat, să facem ceea ce pentru ce suntem plătiți
și să înțelegem că locul de muncă unde mergem zi de zi trebuie să îl onorăm. Secțiile arată bine, spitalul arată bine. Știu că, în general, toate instituțiile din România sau marea majoritate au avut și mici probleme cu anumite infecții nozocomiale. Cum stați? Ați făcut o testare după aceea în instituție, după ce ați făcut toate lucrurile acestea? Deci, este un lucru neadevărat să spui că nu ai avut infecții într-un spital. Infecțiile există, sunt prezente în toată lumea, nu numai în spitalele din România. De aceea încercăm să le contracarăm prin diferite metode. De exemplu, la secția de hemodializă, în premier național într-un spital public din România, pereții au fost placați cu un material special cu efect permanent bactericid. Deci am testat acest material în laboratorul propriu, au fost însămânțat cu tot felul de bacterii, iar după 24 de ore când i s-au luat probe de pe el, el era steril. În țările scandinave, utilizarea acestor materiale sunt un standard de construcție a spitalelor. Deci nu poți să obții o autorizație de construcție a unui spital dacă materialele... Din start se lucrează exact cu asemenea materiale. Al doilea lucru. Bun, trecem de faza cu materiale. Trebuie să întreții curățenia în spital. Vă dați seama, la ora actuală, știți cum e, românului îi place să creadă că se respectă legile, dar doar până vine vorba de el. Deci, și până se mai face câte un control. Da. Pacienții. Este o lege care reglementează, de exemplu, perioada de acces, de vizitare a pacienților în spital. Este de luni până vineri, de la ora 15 la ora 20. Și sâmbăta și duminică de la ora 10 la 20. Deci e foarte important să fie respectat acest program, pentru că cel care a făcut acest program nu a făcut numai ca să se afle în treabă. Dimineața se fac vizitele la pacienți, se face curățenie, se face dezinfectare. Păi vă dați seama, dacă e plin de oameni prin saloane acolo, tot ce faci este egal cu zero, pentru că timpii de contact după ce aplici o substanță dezinfectantă, 5, 10, 15 minute, depinde de tipul de substanță, ea trebuie să nu mai aibă contact cu zone exterioare. Cei care vin la pacienți calcă, infectează. Vin cu vestimentația de afară. Cu încălțăminte de afară. Încet, încet, ei trebuie să se înțeleagă că va veni momentul când trebuie să se încadreze în orarul de vizită, atunci vom avea timp mai mult efectiv pentru pacienții internați. Pentru că personalul nu trebuie să-l orienteze ca să îi dea explicații la un aparținător, să ăsta. Are timp să meargă la pat și să se ocupe de pacientul internat. În spital, prioritar e pacientul internat. Ceilalți care vin pentru consultații, hai să mă vezi, domnul doctor, pot să meargă în policlinică. Și când va înțelege lumea asta, treburile vor merge spre bine. Domnule director, manager, vă mulțumim că ați fost alături de noi astăzi. Succes în continuare. Să aflăm doar de lucruri bune dinspre Bistrița, dinspre Spitalul de Urgență de la Bistrița, nu de alta, dar se pare că dacă îți dai interesul, se pot face și lucruri. Important este să-și dea cineva interesul și să prindă acele capete de ață care duc spre dezvoltare și spre evoluție. Încercăm să ne dezvoltăm. Avem și secție nouă de neurochirurgie la Bistrița de la 1 ianuarie și ieri s-a făcut în blocul operator operația cu numărul 100 de neurochirurgie. Și pe această cale vreau să-i transmit felicitări domnului Farcaș Andrei, domnului doctor Farcaș Andrei, pentru că își dă interesul și arată că se poate. Vă mulțumesc! Vă mulțumim și noi! Aș vrea să rămâneți alături de noi aici, pentru că aflăm despre un eveniment important care va avea loc de această dată la Cluj-Napoca. Ne pregătim cu toții pentru al doilea sezon al emisiunii Câștigă România, emisiune de cultură generală difuzată de TVR2, iar pentru asta gazda acestei emisiuni, îndrăgitul Virgil Ianțu, colindă țara în lung și în lat pentru a sta de vorbă cu fanii săi și pentru a pregăti și a găsi potențial participanți ai show-ului de televiziune. Bună seara, Virgil! Mâine te așteptăm și ne vedem la Cluj! Sărbuna, bună seara! Abia aștept să ajung eu. Doar am fost prima Craiova. Mâine vin de la Timișoara la Cluj și ne vedem la 5 seara în mall. Un mesaj pentru cei care ne urmăresc și poate s-au gândit vreodată să participe la un concurs din acesta de televiziune de cultură generală. Multă lume se afine și știu că sunt foarte, foarte mulți pasionați și de citit și de v-aș îmbogăti
cultura generală, dar în operă se reacționa de înțeles de ce înseamnă televiziune, de prezența lor acolo, dar odată îți dau seama că e o atmosferă foarte plăcută, noi avem și o echipă foarte faină și încercăm să le facem prezența acolo cât mai, cât mai plăcută și să le rămână în, în memorie ca un moment frumos. Dacă cred că se aude destul de, de rău. Virgil, cred că nu te mai auzim. Era o problemă cu sunetul, din păcate. Sperăm să revenim la, la Virgil. Mergem mai departe deocamdată cu subiectul următor. Ne orientăm atenția spre stagiunea Operei Naționale Române din Cluj, care va debuta cu un spectacol în aer liber. Vedem cum s-a desfășurat un spectacol similar în anii trecuți, iar apoi revenim pentru a afla cine au pregătit pentru, această, pentru acest sezon Instituția de Cultură. Am avut o mică problemă cu legătura telefonică. Virgil Ianțu e alături din noi, de noi din nou. Te auzim, Virgil? Sper că de data asta ne auzim mai bine. Eu vă aud foarte bine. Vreau să, da, povesteam despre concurenții care, mă rog, virtual concurenți care, de fapt, au teama asta de a veni în studio, dar am văzut că au prins curaj, la Timișoara au venit foarte... Cred că din nou ne-a picat legătura telefonică. Virgil, ne mai auzi? Noi nu te mai auzim, din păcate. Bun, am să le spun telespectatorilor care sunt pe recepție în acest moment că mâine de la ora 17 la unul dintre molurile din Cluj-Napoca, mai exact cel de pe calea Mânășturi, sunteți așteptați de la ora 17 pentru a vă întâlni cu Virgil Ianțu, pentru a afla mai multe despre emisiunea Câștigă România, o emisiune de cultură generală pentru voi, pentru românii, care prin această emisiune puteți afla cât mai multe despre țara în care trăim cu toții și ne îmbogățim astfel cultura generală urmărind și participând la un astfel de show de televiziune, un show de televiziune, așa cum vă spuneam, aflat la al doilea sezon. Un show de televiziune care aduce în prim plan informații legate de România și vă face mai relaxantă prezența, dacă v-ați dori vreodată să participați la un astfel de, la o astfel de emisiune de televiziune, prin intermediul lui Virgil Ianțu, un om iubit de toate generațiile, de la copii până la cei mai în etate. Așadar, sunteți așteptați mâine pentru a participa, nu de alta, dar după ce stați de vorbă cu Virgil Ianțu, veți participa la, la cea mică sesiune de selecție, veți putea să participați și la un concurs cu premii. Așadar, să ne vedem cu bine mâine la acest moment, la acest eveniment, la ora 17, la molul de pe calea Mânășturi din Cluj-Napoca. Până una alta, vă spuneam noi că Opera Română din Cluj, Opera Națională Română din Cluj, se pregătește de o nouă stagiune. Vedem despre ce este vorba. Alături de mine este domnul Florin Estefan, directorul Operei Naționale Române din Cluj-Napoca. Bună seara! Bună seara!
opera e așteptată, cu atât mai mult cu cât faceți debutul, văd că în ultimii ani, cu un spectacol în aer liber. Da, așa cum am spus în fiecare an, ieșim cu acest spectacol aperitiv. Eu îl tot numesc aperitiv pentru că prezentăm momente din toate titlurile pe care le vom avea pe parcursul stagiunii care urmează. Și practic este conceptul de prezentarea stagiunii, deschiderea oficială fiind pe 1 octombrie, așa cum suntem obișnuiți prin tradiția deschiderii stagiunii operei la începutul lunii octombrie. Se întorc studenții, încep activitatea și da. Artiștii operei. Dar până în octombrie vom avea o serie întreagă de activități. Suntem invitați în festivalul de la Sibiu, festivalul de liric de la Sibiu, organizat de Filarmonica de Stat din Sibiu, unde vom merge cu Evgeni Onegin. Orchestra operei va merge și în Festivalul Castanelor la Timișoara cu concerte de mariachi. Vom avea un concert în Festivalul Cluj Ensemble, organizat de Academia de Muzică, un concert care noi l-am plănuit să fie în Piața Unirii, dar este foarte probabil să fie chiar pe scena operei, mai știu, în 15 sau 17 septembrie. Un concert avându-i soliști pe cei mai buni, să zic așa, studenți, cei mai apreciați studenții ai Academiei de Muzică de la Facultatea de Canto, de Cânt și Artă Scenică. Iar deschiderea oficială a stagiunii va fi cu o lucrare inedită pentru noi, o prima audiție națională, o lucrare de Carl Jenkins, un apreciat sau poate cel mai apreciat compozitor galez. Galez, chiar englez, bine, aici e un pic de... E o mică discuție legată de partea asta de istorie. Acest Carl Jenkins a scris o lucrare care se numește The Armed Man, omul armat, având la bază un cântec de luptă medievală, adică L'Homme Armé se numea. Și această lucrare este o misă pentru pace, pe care BBC a creat un film care rulează pe parcursul muzicii legat de toate atrocitățile din războaie, din primul, al doilea război mondial și până și din războaiele actuale din Golf și din zonele acelea mai fierbinți ale lumii în ziua de azi. În acest concert îi vom avea și pe cei care au cântat în premieră mondială această lucrare. E vorba de Cor Cardiff. Deci veți avea și invitați. Da, un cor din Anglia care îmi face o deosebită plăcere să fie alături de noi. Sunt prieteni de-ai mei de când am studiat acolo la Cardiff și vin pe banii lor, își plătesc drum, cazare, numai ca să fie împreună cu noi și să cântăm această lucrare împreună. Eu sunt curioasă cum faceți repetițiile în cazul acesta. Va fi doar repetiția generală, pentru că ei vin cu o zi înainte și vor participa la repetiția generală. Bine, noi cântăm în engleză, în franceză, în ce-i scris, evident că... Există niște partituri, artiștii profesioniști. Muzica este un limbaj universal. Și cred că va fi un mare, mare succes acest concert, cu atât mai mult că este prima audiție mondială, națională, mondială. Și de mare impact atât vizual cât și auditiv. Cât despre restul stagiunii, publicul va fi așteptat cu surprize mai mult în a doua parte, din ianuarie încolo, când am programat următoarea premieră din motive financiare, pentru că știm, așa cum este peste tot în sectorul ăsta bugetar, depindem de rectificarea bugetară care încă nu s-a făcut. Așteptați să vedeți pe câți bănuți vă bazați, după care faceți strategia. Da, așteptăm să vedem ce se întâmplă. Noi ne-am făcut planuri, dar toate astea depind de banii pe care vom primi. Însă până atunci vom pune pe scenă titlurile pe care le avem în repertoriu. Deci vom readuce Werther, înapoi va fi Carmen, va fi Nabucco. Vor fi niște concerte de Crăciun foarte interesante. Balet, din nou Zorba, Lacul Lebedelor, Spărgătorul de Nuci. Eu cred că publicul va fi mai mult decât încântat de ceea ce vor vedea pe scenă, pentru că există această efervescență în jurul operei și mă bucur tare mult că vin oamenii, că vin tinerii. Nu prea duceți lipsă de public de obicei. Nu ducem lipsă de public și asta mă bucură foarte mult și mi-aș dori să nu fie doar așa trecător. Mi-aș dori să creștem acest public care să rămână constant lângă noi. Are legătură cu faptul că an de an ați
pornit, ați oferit acest aperitiv afară, în aer liber, într-o zonă de acces, cu intrare liberă, cu acces liber? Eu cred că are, într-o anumită măsură, dar cred în același timp și în faptul că avem o abordare diferită. Suntem mai aproape de public, noi ca și echipă, îi abordăm pe tineri, sau, nu știu cum să spun, să poate atacăm cu armele lor, sună rău. Îi abordăm pe mijloacele aceste moderne de comunicare, suntem foarte prezenți în mediul online, pe Facebook, pe Twitter, pe toate canalele acestea și venim tot timpul cu tot felul de idei prin care să atragem și mai mult privirile în jurul instituției. Desigur că faptul că am ieșit în stradă și am avut aceste programe în care au avut acces la actul cultural oameni care nu calcă pragul teatrului și sau poate nu l-au călcat până la momentul în care au văzut călcat, mai bine despre ce e vorba. Am întâlnit și genul acesta de oameni care au venit în teatru după producțiile noastre în aer liber și după aceea i-am văzut constant în rândurile publicului. Eu cred că intrând în contact cu acest gen, se întâmplă o convertire. Dacă ai un pic de disponibilitate și încerci să înțelegi că nu este numai urlat pe scenă și muzică din care nu înțelegi nimic, ci este și o subtitrare, este o poveste și poți să tragi niște învățături din ceea ce se întâmplă acolo. Și odată intrând în contact și realizând aceste lucruri, mai mergi și a doua oară, mai mergi și a treia oară și începe să-ți placă din ce în ce mai mult. Nu știu, știm că la Cluj sunt foarte multe instituții din acestea, companii din acestea multinaționale. Ați gândit și o strategie din aceasta de a le oferi bilete, abonamente corporațiilor? Avem, pentru că sunt foarte mulți tineri care lucrează acolo. Avem un contract cu o companie care îi vizitează, care le calcă porțile și le oferă acele pachete cu voucher. Iei un bilet și al doilea l-ai gratis. Avem deci v-ați gândit și la varianta aceasta, v-ați orientat și pe direcția aceasta. Eu, ca și instituție, mi-este foarte greu să gestionez un gen din acesta de abordare pentru că nu dispun de resursa umană necesară. Dar folosind de servicii externalizate, nu neapărat servicii, că nu este un serviciu externalizat, este un parteneriat cu o companie care e win-win. Pot să zic că e win-win. Și pentru noi este foarte important că vine lumea. Pentru ei, că merg și își vând produsul și suntem câștigați pe ambele planuri. Atât financiar, cât și ca și număr de persoane care intră în contact cu genul. Pentru că asta este cel mai important la urma urmei. În momentul în care organizați un eveniment din acesta în aer liber, aveți grijă și la repertoriul pe care îl abordați să fie ceva mai ușor digerabil, să nu fie foarte pretențios? Evident că punem din fiecare titlu, punem highlight-uri. Țineți cu hiturile, cu ghilimelele de rigoare, să spunem. Să știți că am încercat, eu nu sunt adeptul hiturilor. Eu ca și solist, ca și cântăresc, totdeauna am avut oroare de repertoriu pe care îl cântă și îl fluieră toată lumea. Totdeauna am fost mai mult atras de lucrurile care nu le cântă toți, pentru că există un motiv pentru care nu le cântă toți. Fie că sunt greu de abordat. Da. Și atunci am încercat să mixez sau să mixăm cu colegii mei hituri cu lucruri mai puțin cunoscute pe care vrem să le facem cunoscute. De asta, de exemplu, acest concert îl vom de sâmbătă, pentru că am început să discutăm despre La Opera 2017, îl vom deschide cu uvertura din olandez Zburător. Nu se cântă în concerte, în gale, de obicei, această uvertură, dar, pe lângă celelalte, cred că este foarte interesant ca oamenii încet, încet să intre în contact și cu lucruri mai puțin ascultate pe toate canalele, zic așa. Partiturile foarte populare. Da, exact. Noi ne așteptăm ca, în primul rând, să fie vreme bună sâmbătă. Ne rugăm lui Dumnezeu să fie... Verificat starea vremii? Da, dimineața spune într-un fel, la amiază altfel și... Acum, seara, scena deci probabil va fi acoperită. Nu este acoperită. Nu e nici scena, aici e problema. Dacă trebuie să le spunem... să spunem publicului că în cazul în care plouă și nu ne lasă vremea, avem această... Variantă de a intra în teatru. Fiind acolo, intrăm cu toți în teatru și facem spectacol în teatru. Eu sper că nu va fi cazul. A ținut
Dumnezeu cu noi în fiecare an și trebuie și să fie bine. Și piața Avramiancu era plină. Da, și mai ales că este în fața catedralei, nu se poate să plouă. ne dorim să fie ca în fiecare an, să fie mii de oameni acolo care să vadă ceea ce vom face noi în următoarea stagiune și pe care să-i câștigăm în sala de spectacol pentru anul care urmează. Ați avut oameni care v-au spus, uite, eu n-am fost niciodată până la un moment dat la operă, dar am trecut într-o seară când cântați afară, în aer liber, v-am auzit, mi-a plăcut și am spus, eu trebuie să revin la operă. Nu odată mi s-a întâmplat, nu odată am întâlnit genul acesta de oameni care au venit. Am cunoscut mulți oameni care au venit atrași de Zorba și au fost fascinați și au venit din nou și un mare succes pentru noi. Neașteptat pentru cei care au fost sceptici, de exemplu, dacă vorbim despre Zorba. Și faptul că în piață 8.000 de oameni, cât erau estimați acolo, au fost în picioare la final și s-au dat 6 bisuri, a fost extraordinar. Înseamnă că oamenii gustă. Oamenii au nevoie de asta și hai să le oferim, pentru că își pune o amprentă pe ceea ce suntem, acest gen de muzică și faptul că vizitezi aceste instituții. Ce vă doriți pentru noul an care urmează să înceapă? Păi, mă refer fiind, la ce vă doriți pentru instituție. Fiind ultimul an din acest mandat, din acest proiect pe care eu l-am, îmi doresc multă liniște ca să pot să-mi fac evaluarea cum trebuie și următorul proiect, în caz că așa se va întâmpla, ca să îmi fac un nou proiect. Îmi doresc să avem bani să putem să facem tot ce ne propunem legat de centenar. Pentru că eu personal am alocat o mare atenție acestui program și am pus câteva titluri mai mult decât importante pentru noi și niște acțiuni pe care le doresc să se facă cu orice preț. Deci asta îmi doresc, ca cei de la București sau cine coordonează acest program centenar să ne dea mână liberă să putem să ne facem planul. Să vă dea mână liberă și să vă dea și niște fonduri. Păi, eu când am spus mână liberă, m-am referit și la fonduri. Bați șaua să priceapă calul. Bun, sâmbătă veți fi afară pentru clujeni și nu numai, da, pentru cei care vor să guste. Începând cu orele 20 în fața teatrului. La ora 20, sâmbătă, veți fi bineveniți să ascultați muzică de calitate, muzică pe gustul tuturor, pentru că va fi un repertoriu foarte bogat pe care vi-l prezint artiștii Operei Naționale Române de la Cluj. Eu vă mulțumesc! Iar vouă, celor care ne urmăriți, vă spun că ediția de astăzi se încheie aici și vă doresc să aveți o seară liniștită!